Salutare! Astăzi voi culege merele pentru iarnă. Cred că este soiul generos. Merele sunt destul de mari. Merg perfect la plăcintă de mere, la țuică. Uite ce mere are asta aici. L-am coafat astă primăvară, l-am tăiat că este un măr bătrân și l-am mai tuns. Și vreau să spun că a făcut niște mere foarte mari. Pe partea asta sunt mai mici, adică normale. Ia uite. Cred că este soiul generos. Ia uite mere. Și pe partea asta, ia uite. Uite cât de mare este. Ia uite. Ia uite. Deci ca să vedeți diferență, iau un măr normal de aici. A căzut singur. Așa. Da? E un măr normal. Și ia uite-l pe lângă ăsta. Junior. Cum ar spune bobiță, Big Mac. Da? Ia uite. Soiul generos. Ce mai aici. Uite mă. Na, diferență. Deci majoritatea ca ăsta așa au fost când l-am tuns. Am mai adunat. Asta pentru țuică, pentru plăcintă și pentru păstrat. Le voi urca în pod. Și ăsta e mărul. Uite, vezi, lăstarii noi, de asta primăvară ce au crescut în sus. Mă apuc de treabă. Atât mere. Hai de capul meu. Uite mor aici. Cireașa după tort. Ups.